În seara asta, eu nu știam că poate să intre în Gara de Nord. Era acolo mașină de salvare și de pompieri. Pe unde o fi intrat în Gara de Nord? Pe care intrare? Au ei. Nu știu ce s-a întâmplat, că eu m-am grăbit. N-am stat să cas cu dura ce s-a întâmplat. Veneam repede încoace și am făcut bine că m-am, că exact când am ajuns în stația avem metro. La fix. Câte drage și guvernul, de unde vin. Sunt escrocii care ne măresc taxele și impozitele. Virai tu, ciolacule. Așa, aici ambasadele. Și pe partea la întâi sunt ambasade, pe chiselor. Da, poate că, uite, când voi mai avea timp, voi veni așa și mai am timp până la trei, o să mă uit pe unde au intrat mașinile, mașină tot de asta, dubiță de asta mică, de salvare și de pompieri în Gara de Nord. Că erau acolo, da, aproape... Da, după peron. Păi, nu era pe peron, era în capătul peroanelor. Acolo erau. Nu, dar pe ce parte ori fi intrat? Asta mă gândesc. A, poate să intre pe acolo dinspre Basarab, nu? Să vină pe peronul 1, că e lat, e destul de lat. Pe acolo, cred că dinspre Basarab, că e o poartă acolo. Da, dar ce s-o fi întâmplat de ieri? Da, era pe sfârșit, nu mai era lumea. Să întâmplă la o... Am prins. Un domn din București, care vecin cu mine, cum văd eu pe platformă ce loc sunt în Prahova datorită punctajului. Cam 80 de puncte. Da, 80, mai mare, nu știu, dacă am vreo 13. Păi da, eu sunt de-a 4 ani, s-a pus vechimea la mine. Și plus că am fost, dacă ziceți că sunteți de cât de când a fost europarlamentar, noi am mai fost la evenimente și să pun și evenimentele. Și poftim? Uite, o să vă anunț că am acum numărul de telefon să veniți la o ședință, să-i cunoașteți pe ăștia după Ploiești, după Prahova, când nu mai... Sau poate sunteți în grupul de OLE Prahova, organizația locală Prahova, în Ploiești? Nu sunt. Nu sunteți în niciunul? Că acolo se anunță când sunt ședințele. Las că vă anunț eu. Să veniți, că să-i cunoașteți. De ce să nu-i cunoașteți și pe ăștia din... Chiar să vedem că mi-a arătat. A, uite, eu am zis că mă duc la... Așa, renunță la partea de față.
clasamentul meu ca suporter, că sunt suporter, pe țară, dacă sunt pe locul 403 cu punctaj. Dar pe primul loc are 1017 puncte, pe locul 2. E o diferență mare dintre locul 1 și locul 2. 380, deci de la 1000 la 380, aproape 600 de puncte, și pe locul 3, 379. Dar cum sunt făcut de asta 1017 puncte? Ia să vedem cum i-am dat. Deci pe județ, caut județul. Eu sunt suporter activ și mai trebuie 19,75 puncte ca să fiu suporter avansat, adică să fac 100 de puncte. Înțelegeți? Și uite, să mai intrați pe petițiile astea, ca să pun și puncte dacă semnezi o petiție. Da, știu. Așa. Că să pun. Și știți de ce am cu virgulă, că i-am spus unui prieten din aur să semneze petiția. Și nu știu cum mi-a dat cu virgulă. Cred că sunt sigura. Ia, poate că mai mă uit odată. Mai e cineva cu virgulă ca mine. Că m-a întrebat cineva. Zice, tatu, de ce ești cu virgulă? Păi eu să mai mor. Mai e. Marius Semeniuc are și ăsta cu virgulă. Țara sunt pe locul 403. Ia, în județ mai e vreunul cu virgulă? Ca mine? Da, și Băluța Andreea, adică șefa. Și doamna Oprea Niculina, șefa de la oraș, că la județ este asta.